Pregătește-te de aventură, acțiune, adrenalină, science fiction și multe altele. De ce? Fiindcă astăzi avem un top foarte special care va face expresia a da în mintea copiilor să fie una de bun augur. Astăzi am pregătit pentru voi un top 10 filme animate pe care trebuie să le vezi alături de familie într-o duminică relaxantă. Înainte de a începe, întrebarea mea este: care e topul tău? Lasă răspunsurile în zona de comentarii și să-i dăm drumul la top. Enjoy! Welcome to the Central Park Zoo. Just smile and wave, boys. Today we're gonna blow this dump. Pe locul 10 în topul nostru se află mult îndrăgită animație Madagascar. Povestea sună cam așa. Când 4 animale răsfățate de la grădina zoologică din Central Park, New York, naufragează în peisajul exotic al insulei Madagascar, vor descoperi că lumea chiar este cu adevărat o junglă. Printre cei care dublează vocile sunt Ben Stiller, Chris Rock sau David Schwimmer. We've been routed out, boys. Good evening, officers! Seria de filme e formată din 3 părți și un spin-off cu mult îndrăgiții pinguini din Madagascar care au făcut furori. Și din aceasta se bifurcă multe alte serii de televiziune animate. No! Primul film l-am văzut de mult în copilărie și m-a încântat și îl pot revedea oricând cu plăcere. La fel și continuările. Notele pe IMDb variază între 6,6 și 6,9, iar acest loc 10 în topul nostru este numai bun de văzut alături de întreaga familie. Madagascar. Talk to him, Alex. You know, go over there and give him a little pep talk. Hi there! Oh, jeez! For the first time ever on Blu-ray, Disney's original musical classic, The Jungle Book. The Jungle Book, sau Cartea Junglei, este cea mai veche animație din listă și e imposibil să nu-i știți povestea. Așa pe scurt, Mowgli, simpaticul băiețel crescut de lupi, se împrietenește cu ursul Baloo și trece prin diferite peripeții, care mai palpitante. Filmul este adaptarea după cartea lui Rudyard Kipling și e super fun și pe care îl poate savura oricine. Bare necessities, the simple bare necessities. Now, digitally restored for the first time in high definition. The Jungle has never looked this good. It's beautiful, ain't it? And your favorite songs have never sounded... Filmul are nota 7,6 pe IMDb și a inspirat multe altele. Ba chiar, a apărut și o a doua parte, nu mai știu, anul parcă 2003, dar care nu a avut atâta succes ca primul, Jungle Book 2. Una peste alta, povestea originală și filmul original merită locul 9 în topul nostru. Lightning McQueen este o mașină începătoare în ale curselor care merge în viteză spre o cursă importantă, dar ajunge în Valea Radiatoarelor, unde are un accident în urma căruia distruge multe din bunurile locuitorilor acestui orășel. Pentru a se revanșa, el este pedepsit să facă muncă în folosul comunității. Deși ar face orice ca să scape de muncă, McQueen trebuie să învețe să-i respecte și să se împrietenească cu locuitorii din Radiator Springs pentru a putea pleca din oraș și reveni pe circuitul de curse. Take a car wash, hippie. Look, I'm Lightning McQueen, the famous race car. I'm a precision instrument of speed and aerodynamics. You hurt your what? How does a Porsche wind up in a place like this? I fell in love. Asta e o animație care urmărește evoluția caracterului principal și anume Lightning McQueen în raport cu comunitatea. Ca idee este foarte original și are nota 8 pe IMDb. Seria are până acum 3 filme, celelalte 2 având note asemănătoare, ultimul chiar mai mare. Merită urmărită toată seria.
for anyone who's ever wondered what toys do when people aren't around. Hey, everybody! It's showtime! Walt Disney Pictures invites you into a world where toys come to life. Te-ai gândit vreodată ce fac jucăriile tale atunci când nu ești în cameră? Ei bine, niște oameni cu o imaginație foarte bogată au făcut o întreagă poveste pe acest subiect. Scurt și la obiect, această nouă animație super cunoscută, marca Pixar, este despre viața secretă a jucăriilor care prind viața atunci când nu sunt văzute de oameni. Woody, the veteran. Draw! Oh, touch me again! To infinity and beyond! Walt Disney Pictures presents the first ever computer animated motion picture. We've got trouble! Au mai apărut după 95, când s-a lansat primul film din serie, încă 3 altele, toate cu note bune pe IMDb, media fiind de 8. Iar subiectul ăsta, extrem de interesant și original, merită toată atenția. Recomand cu încredere. Așadar, locul 7 în listă, Toy Story sau povestea jucăriilor. Next stop, Andy! To infinity and beyond! Boys are back in time! Toy Story. Look out! Ice Age sau Epoca de Gheață este un film american de animație creat de Blue Sky Studios și distribuit de 20th Century Fox, care, by the way, va fi rebranduit de către cei de la Disney în 20th Television. Lăsând lucrurile astea la o parte, povestea filmului urmărește 3 mamifere paleolitice care încearcă să ducă un copil rătăcit părinților săi. Your tail's on fire. Dennis Leary. You're a little low on the food chain to be mouthing off. You say that, but you don't mean it. And Scrat. You lost, aren't you? That's it. You're out of the herd. From Academy Award winner Chris Wedge, 20th Century Fox presents a Blue Sky Studios production. Stick together. It's easy to get lost in here. În total sunt 5 filme până la acest moment, primul fiind apărut în 2002, iar ultimul în 2016, iar notele lor pe IMDb sunt destul de mari. Datorită personajelor simpatice și aventurilor bine conturate, franciza de filme Ice Age are un loc aparte în inima mea și va avea și în a ta, odată ce o urmărești. Așadar, locul 6 în listă revine acestui tip. Ice Age. Summer in the city of Arendelle. It couldn't be warmer. It couldn't be sunnier. But that's about to change. Forever. Arendelle. It's completely frozen. Iată-ne ajungi, prieteni, la jumătatea clasamentului nostru, acolo unde dăm de frumoasa animație de la Disney, Frozen, când o profeție malefică face ca un întreg regat să se cufunde într-o iarnă veșnică. Tânăra Anna va trebui să facă echipă cu Kristoff, un alpinist plin de îndrăzneală pentru a porni în căutarea Cressy zăpezii, care e și sora ei, asta fiind singura care poate rupe blestemul. Călătoria le va scoate în cale troli, pe Olaf, care e un om de zăpadă super funny, ființe magice, dar și o mulțime de pericole. I'm awkward. You're gorgeous. Wait, what? Hi, everyone. I'm Olaf. Hi. You're creepy. Whoa! I don't want it! Whoa! No! All right, we got off to a bad start. I know how to stop this winter. Hang on. I like fast! Whoa, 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 whoa. Get your feet down. This is fresh lacquer. Seriously, were you raised in a barn? Asta e o serie de filme mai nouă, momentan sunt 2 care au apărut, cel de-al doilea anul trecut. Notele celor 2 nu sunt grozave pe IMDb, în jur de 7, dar vă promit că nu are cum să vă placă, le-am văzut pe amândouă la cinematograf și sunt super, super drăguțe. Animația e foarte bună, personajele sunt super simpatice, povestea ok, merge foarte bine alături de cei dragi. No! No! Hang in there, guys!
All his life, Carl Fredricksen dreamed of adventure. Today, his adventure is finally taking off. So long, boys! Pe locul 4 în lista noastră este Up, un film care m-a surprins foarte tare prin originalitatea lui. Hărțuit de constructorii care îi înconjoară casa cu zgârie nori, bătrânul Carl, care poate părea foarte morocănos la prima vedere, își ia zborul cu casă, susținut în aer de o mulțime de baloane multicolore. Planul bărbatului, care vrea să-ți țină o promisiune făcută soției lui decedate, aceea de a explora lumea întreagă, are o singură problemă. În momentul decolării, pe prisma casei lui, se află și un entuziast puști de 8 ani. Go on, beat it! Hey, look, a dog. Sheep. Uh-huh. Speak. Hi there. Did that dog just say hi there? Oh, yes. I have just met you, and I love you. Can we keep him, please, please, please? No. But it's a talking dog. Whoa, what is that? Get him! Ajungi foarte repede să fii prins în povestea asta nebună și asta îmi place mult, că un film să te prindă altfel. Acolo în aer, bătrânul și băiețelul ăsta dau de multe alte nebunii. O să vedeți, e foarte tare animația. Are nota 8,2 pe IMDb și merită urmărit. Disney Pixar's Up. Good morning, Blue. Blue este un papagal, Ara, care nu a învățat niciodată să zboare și se bucură de o viață confortabilă împreună cu proprietarea sa și cea mai bună prietena lui, Linda, în orășelul Moose Lake din Minnesota. Blue și Linda cred că el este ultimul din specia sa, dar când află de existența unui alt papagal, Ara, care locuiește în Rio de Janeiro, pornesc spre tărâmul îndepărtat și exotic pentru a-l găsi pe Jewel, jumătatea de sex opus al lui Blue. Ajungi unul lângă altul, Blue și Jewel sunt răpiți de un grup de traficanți de animale. Mai mult nu vreau să zic, nu vreau să dau din casă, te las pe tine să urmărești. Who's getting really close? You're standing on my throat. Oh. He will find the courage See what you've been missing? Yeah. to follow his dreams. Come on, let's go. Wait! Not again! All right, Blue, you're flying! Sort of. Oh. Not really. Ha! Last of the species here. Whoa! Is that a spider on my back? It's just a leaf. Asta e una din animațiile mele de suflet, cred că am văzut-o de cel puțin 4 ori și oricând vreau să mă transpun în altă lume și să scap puțin de monotonia de zi cu zi, apelez la filmul ăsta. Are și o a doua parte apărută în 2014. Notele pe IMDb nu sunt strălucite pentru cele două filme, însă îți garantez, îți va plăcea și ție. Locul 3, așadar, Rio. Now, if something goes wrong, scream really loud, because I can't hear too good with this thing on. Rio. Pe locul 2 al topului nostru se regăsește Ratatouille. Remy este un tânăr șoarece al cărui vis este să devină maestru bucătar. El nu e descurajat nici de piedicile pe care îi le pune familia, nici de faptul că gastronomia este o profesie care urăște șoarecii prin excelență. Remy este gata de tot pentru a-și îndeplini visul, iar faptul că locuiește în canalizarea unui restaurant foarte bine cotat îi aduce visul extrem de aproape. În ciuda pericolelor și a capcanelor, ispita este mare, așa că se aventurează în acest univers interzis. Sfâșiat între condiția sa și visul neîndeplinit, Remy va descoperi curând adevăratul sens al aventurii, al prieteniei, al familiei și va înțelege că trebuie să aibă curajul de a fi ceea ce este, un șoarece care vrea să fie mare bucătar. It wouldn't be so hard to find if you weren't so picky. I don't want to eat garbage, Dad. What is that?
Filmul are nota 8 pe IMDb și este foarte simpatic. I-a mai lipsit puțin să ajungă în topul clasamentului acolo sus de tot, dar astfel este doar foarte aproape de locul întâi. Ca de fiecare dată, înainte de locul întâi, urmează câteva recomandări de filme care nu au prins topul nostru, dar care merită să fie amintite. Și anume, Tangled, sau O poveste încălcită, care vrea să fie ecranizarea celebrei povești Rapunzel. Lion King, sau Regele Lău, al cărui poveste o știe toată lumea, și Puss in Boots, sau Motanul încălțat, din nou o poveste cunoscută în care apar personaje foarte funny. Ei bine, acestea trei sunt mențiunile speciale de această săptămână. În continuare, urmăriți câteva scene din acestea și revenim pentru câștigătorul acestui top. You're all connected in the great circle of life. Walt Disney Pictures presents its all-new 30-second, full-length animated motion picture, The Lion King. You may know my name, but you do not know the legend. I protect the innocent. We owe everything to him. And in my brave and noble quest for justice, nothing will distract me. Oh. DreamWorks Puss in Boots. Who's there? All right, listen, I didn't want to have to do this, but you leave me no choice. Here comes the smolder. Zootopia, a gleaming city where animals of all breeds, predator and prey alike, live together in peace and harmony. Iată că a venit momentul să dăm cezarului ce al cezarului, și anume locul întâi în listă aparține, tobele vă rog, Zootopiei. Așadar, marele câștigător al acestui top este minunata animație de la Disney, pe care o consider filmul perfect să-l vezi singur, când ești trist, când ai probleme, când ești fericit, alături de familie. Nu contează, dar trebuie să-l vezi. Sir, I'm not just some token bunny. You strike out, you resign. I have 36 hours left. We can only solve it together. It's not about how badly you want something, it's about what you are capable of. În orașul animal Zootopia, o vulpe cu gura mare trebuie să fugă când îi se înscenează o crimă. Polițistul cel mai bun din Zootopia, un iepure neprihănit, este pe urma vulpii, dar când amândoi devin țintele unei conspirații, sunt obligați să lucreze împreună și să descopere că și dușmanii naturali pot deveni cei mai buni prieteni. You are naked. For sure, we're a naturalist club. All the way down. Try everything. Life's a little bit messy. Așadar, Zootopia, care are 8 pe IMDb și despre care nu se știe exact dacă se va oferi o continuare, se aude că în 2021 se va lansa o a doua parte, acesta conduce topul din acest video. Most feared crime boss, Mr. Big. Așadar, cam ăsta a fost, prieten, topul nostru de astăzi. Înainte de a încheia, care este următorul video din această serie pe care ați dori să-l fac? Lăsați comentariile în secțiunea de comentarii sau pe rețelele mele de socializare pe care le găsiți în descriere. Nu uitați să răspundeți și la întrebarea săptămânii: care este topul vostru? Până data viitoare, Emilu vă urează numai bine!